În prezent, în Parcul Natural Comana sunt recunoscute prin lege 2 rezervații naturale, iar conform zonării interne, acestea sunt încadrate regimului de protecție integrală. Aici sunt permise doar activitățile de cercetare, educative, pășunat, stingerea incendiilor și ecoturism care nu necesită realizarea de construcții-investiții. Prima dintre ele este rezervația Padina Tătarului, constituită pentru protecția bujorului românesc, specie declarată monument al naturii, care apare sporadic în poienile luminate din pădure. Floarea este mare, purpurie, cu stamine numeroase, având filamentele roz și anterele galbene. Bujorul românesc are o valoare ecologică deosebită, remarcându-se prin frumusețe și raritate, în România mai putându-se întâlni doar în zona sud-estică. Rezervația numită Oloaga Grădinari este cea de-a doua din Parcul Natural Comana și a fost constituită pentru protecția ghimpelui, specie mediteraneană aflată aici la limita nordică a arealului de răspândire. Ghimpele este un subarbust spinos, cu frunze mici, mereu verzi și fructe de culoare roșie, foarte decorative, ce se coc în luna septembrie și rămân pe plante peste iarnă în zăpadă. Balta Comana, supranumită și Delta Neajlovului, deși nu este încă rezervație naturală, reprezintă cea mai mare dintre zonele de protecție din parc, cu peste 1200 de hectare și constituie habitat pentru un număr foarte mare de specii caracteristice zonelor umede, de la insecte până la mamifere. În timpul perioadelor de migrație, în Balta Comana și în împrejurimile sale, este semnalată prezența a 212 specii de păsări. Dintre acestea, 85 sunt cuibăritoare și, datorită condițiilor favorabile, efective consistente rămân la iernat. Astfel, aici pot fi văzute pe toată perioada anului specii precum lebăda de vară, egreta mare, egreta mică, stârcul pitic, stârcul cenușiu, stârcul roșu, rața roșie, rața cu cap castaniu, alături de multe alte păsări rare în Europa. În urma cercetărilor realizate de-a lungul anilor de către specialiști pasionați de acest colț de natură, 7 noi zone au fost propuse pentru a beneficia de statutul de protecție integrală, odată cu aprobarea de către guvern a planului de management al parcului. Este o responsabilitate comună a administrației parcului, a comunităților locale și mai ales a vizitatorilor să transpună în fapt această protecție. Proiect cofinanțat din Fondul European de Dezvoltare Regională prin Programul Operațional Sectorial Mediu. Investim în mediu. Credem în viitor.